seara, sunt Alexandra Petrița, vă invit la știrile Gorjtevei, de care sunt principalele titluri ale ediției. Încă o persoană susține că a fost bătută de oamenii legii, este vorba despre un tânăr de 26 de ani din localitatea Țicleni, Constantin Ungureanu, care afirmă că a fost bătut de către un polițist fără motiv. Minerii și energeticienii află în această săptămână dacă primesc prime de sărbători. Și pandurii Târgu Jiu înfruntă mâine, 4 decembrie, câinii în sferturile cupei. Încă o persoană susține că a fost bătută de oamenii legii, este vorba despre un tânăr de 26 de ani din localitatea Țicleni, Constantin Ungureanu, care afirmă că a fost bătut de către oamenii legii fără motiv. În prima fază, bărbatul a fost condus la secție unde a primit o amendă în valoare de 200 de lei pentru că ar fi făcut scandal în discotecă. După ce a refuzat să semneze procesul verbal, tânărul susține că polițistul l-a amenințat că îi va da o amendă mult mai mare. Am fost dus la secție unde mi s-a întocmit un proces verbal. Mie nu mi s-a luat nicio declarație, nimic. Așa? Mi s-a întocmit un proces verbal de 200 de lei pe care i-am spus domnului că nu vreau să-l semnez pentru că vreau să-l contest. În acel moment dânsul mi-a spus că o să mi-l anuleze și o să-mi întocmească altul cu o sumă mult mai mare. După ce a plecat de la postul de poliție, bărbatul a mers într-un bar unde a fost din nou căutat de polițist. Acesta i-a spus să vină afară din bar pentru a sta de vorbă, după care tânărul susține că a fost bătut de omul legii. După câteva minute a apărut dânsul și mi-a spus să ies cu dânsul afară. L-am întrebat de ce, pentru că știam că nu făcusem absolut nimic, m-am gândit că vrea să mă întrebe ceva de vorbă în legătură cu ce s-a întâmplat acolo. M-a scos afară, unde mi-a aplicat două lovituri cu palma și una cu pumnul sub barbă. M-ai întrebat de ce o are cu palma? Numai că dânsii au plecat. Contactat telefonic, polițistul Constantin Cimpoieru a negat că l-ar fi agresat pe tânăr. Nu este adevărat, verificările sunt făcute de inspecția internă din cadrul IPJ Gorj. Este o plângere depusă acolo, s-au făcut verificări de către dânsii, se va da o soluție, plângerea va ajunge la parchet, se va da soluție prin parchet. Și totuși de ce credeți că susțin acest lucru? Păi nu știu, pentru că el a fost implicat într-un scandal la discotecă, a fost sancționat contravențional, este un proces verbal. Deci v-am zis că verificările sunt făcute de către Inspectoratul de Poliție Județean Gorj. Este o plângere acolo, penală. Se fac verificări și plângerea va fi înaintată la parchet. Tânărul a depus o plângere la IPJ Gorj, iar din spusele sale, oamenii legii au venit și au ridicat probe de la camerele video pentru a vedea dacă acesta a fost agresat sau nu. O bătrână din orașul Turceni a fost înșelată cu 10.000 de lei de un deținut încarcerat la penitenciarul Colibaș. Bucureșteanul deținea în cerulă un telefon mobil cu ajutorul căruia suna persoane vârstnice cărora le spunea că membrii ai familiei au fost implicați în accidente grave având nevoie de bani. Ce ai făcut? Lua banii, ce ai făcut? Ești vinovat? Ai vrut să o păcălești? Deținutul era ajutat de surorile lui pentru a ridica banii de la persoanele pe care le înșela. Femeia de 84 de ani din Turceni a fost avertizată de un vecin că ar putea fi vorba despre înșelătorie, însă nu a luat în calcul această variantă. La data de 10 august 2013, o bătrână de 84 de ani din orașul Turceni, județul Gorj, a sesizat poliția despre faptul că a fost victima unei infracțiuni de înșelăciune comisă prin metoda accidentul, constând în aceea că, în cursul zilei, a fost sunată pe telefonul fix de către o persoană care s-a recomandat a fi avocatul fiului său și a susținut că acesta a fost implicat într-un accident rutier cu victime, solicitând suma de 10.000 lei pentru remedierea problemelor create. Deținutul a fost dus de oamenii legii la parchetul local pentru audieri și surorile bucureșteanului au dat explicații polițiștilor pentru faptele comise. Un bărbat a ajuns în beciul poliției după ce a furat bani și un telefon mobil dintr-un cabinet medical. Oamenii legii au aflat de acest furt după ce un angajat al Spitalului Județean de Urgență Târgu Jiu a apelat numărul unic de urgență. Polițiștii l-au depistat pe bărbat și a fost dus la parchetul local cu propunere de arestare preventivă. Ce ați luat acolo, de acolo? Într-adevăr, m-am dus la cerșit. Când am intrat în ușa spitalului,
o doamnă asistentă de la spate m-a tras și a zis hoțu, hoțu, dar eu n-am avut niciun bun. A zis că s-a furat 3 milioane și un telefon, dar la mine nu s-a găsit asupra mea absolut nimic. Adică spuneți că sunteți nevinovat? Absolut. Bărbatul are 43 de ani și a reușit să fure suma de 100 de lei și telefonul mobil. Ulterior, bunurile au fost înapoiate victimei. Acesta a fost prezentat parchetului local cu propunere de arestare preventivă. La data de 2 decembrie 2013, Poliția Municipiului Târgu Jiu a fost sesizată prin Sistemul Național Unic Apelor de Urgență 112 de către un angajat al Spitalului Județean de Urgență Târgu Jiu despre faptul că, în cursul zilei, a surprins un bărbat în timp ce se străgea bunuri dintr-un cabinet medical. În scurt timp, polițiștii s-au deplasat la fața locului, unde au identificat suspectul în persoana unui bărbat în vârstă de 43 ani. Pe numele suspectului a fost întocmit dosar penal pentru comiterea infracțiunii de furt calificat. Cu ocazia vizitei de 1 decembrie la Târgu Jiu, premierul României Victor Ponta a vorbit și despre pe cine susține pentru șefia regiunii Sud-Vest Oltenia. Cel mai probabil anul viitor se va realiza reorganizarea teritorială administrativă, iar președintele Consiliului Județean Gorjan Călinoiu are șanse mari să fie numit șef al acestei regiuni. Victor Ponta a vorbit cu ocazia vizitei de la Târgu Jiu și despre regionalizare și cum lupta pentru șefia regiunii este una destul de strânsă. Ponta nu a vrut să spună dacă are un favorit pentru funcția respectivă. Decentralizare va veni regionalizare. Îl susține pe domnul Călinoi pentru regiunea Oltenia. 1 decembrie susțin pe toată lumea astăzi. Nu știu dacă ați văzut. Chiar am dat mâna cu președintele. Ne-am împăcat cu toții. Președintele Consiliului Județean Gorjan Călinoiu este în cărți pentru șefia regiunii nou înființate. Colegiul director al Federației Naționale Mine Energie s-a întrunit ieri pentru a discuta despre măsurile de protest și problema primelor pentru angajații complexului energetic Oltenia. După această întrevedere s-a stabilit o echipă formată din 3 lideri de sindicat care va mai purta o serie de negocieri cu administrația gigantului energetic pentru cele 2 zile în care directoratul CEO vrea să trimită angajații în fără plată. Sindicaliștii vor mai purta o nouă rundă de negocieri cu administrația complexului energetic Oltenia pentru ca angajații companiei energetice să beneficieze de un bonus financiar de sărbători. Vicepreședintele Federației Naționale Mine Energie, Constantin Mitrescu, spune că administrația companiei energetice are fondurile necesare pentru a acorda un bonus financiar de 700 de lei. Am desemnat o echipă să meargă la o discuție vis-a-vis de aceste 2 zile în care vor să ne lase fără plată, e vorba de zile 30 și 31. Avem argumentele solide că conform contractului colectiv de muncă nu se impune ca aceste 2 zile să fie fără plată, deoarece la 10 luni rezultatul economico-financiar e pozitiv. Și la fel, vis-a-vis de economia la fondul de salarii, trebuie să o prezinte, trebuie să o aibă, să vedem economia și în funcție de economia asta, care o preconizăm noi undeva la 700 de salariat, să o constituim într-un bonus acordat salariaților. În privința măsurilor de protest anunțate în trecut, sindicaliștii afirmă că totul depinde de rezultatul negocierilor pe care le vor purta în această săptămână cu administrația. Da, sunt noțiuni de actualitate, astea se vor decide în Consiliu, în funcție de rezultatele care vor fi cu aceste propuneri ale noastre. Cele două părți nu au ajuns până în acest moment la un numitor comun, iar cei 19.000 de angajați riscă să nu primească prime de sărbători. Cu ocazia Zilei Internaționale a Persoanelor cu Dizabilități, conducerea Centrului Cristian din Târgu Jiu a organizat mai multe acțiuni. Discutăm despre acest subiect cu coordonatorul centrului, Daniel Andrei. Bună seara, bine ați venit! Mulțumesc, salut, bună! Spuneți-mi, vă rog, în ce au constat aceste acțiuni? În primul rând, astăzi, așa cum a spus dumneavoastră, marcăm Ziua Internațională a Persoanelor cu Dizabilități. Pentru noi este un eveniment mai special, întrucât anul acesta putem spune că a marcat această zi în casă nouă, în cadrul centrului. În anii trecuți am organizat în cadrul asociației într-un alt sediu. Acum suntem într-un sediu foarte generos, știți prea bine. S-a inaugurat în urmă cu aproximativ un an de zile. Am avut municipalitatea, domnul Ponta și așa mai departe. Astăzi am încercat să marcăm această zi printr-o manifestare culturală, unde persoanele cu dizabilități și-au adus contribuția într-un mod excepțional și în momentul acesta încă se desfășoară la Centrul Cristian, începând de la orele 16, deci evenimentul continuă cu multe momente de poezie, cântec și eseuri. M-a impresionat în mod special eseul unei domnișoare, Adela Ciorobea, care pentru că nu poate să vorbească, are o problemă de pronunție, are o dislalie severă, a proiectat pe ecran
ceea ce iar vrea să transmită celorlalți. Și mi s-a părut și m-a emoționat într-un mod profund, pentru că am observat și pe fețele celor prezenți acolo, doamna viceprimar, doamna Elena Ungureanu, directoarea de la DGSPC, doamna Boian, și am observat că acest mesaj întru totul a fost unul special, pentru că a făcut o diferență între ceea ce își doresc oamenii fără probleme de sănătate, adică unii își doresc mașini, telefoane de ultimă generație, tablete, pe când Adela spunea că își dorește să vadă chipuri de oameni, natură, să-și privească părinții și să vorbească cu prietenii. Cât de importante sunt aceste acțiuni pentru acești oameni? Cred că sunt importante, pentru că de fiecare dată, cu cât noi realizăm mai multe acțiuni, numărul lor crește, numărul membrilor care ne vizitează, și aceasta e într-un fel pentru noi măsura faptului că ceea ce facem acolo, cred că li se adresează lor într-un mod special și ei se regăsesc în mesajele pe care și le prezintă sau în creațiile pe care le fac. Pentru că acum îmi aduc aminte de faptul, nu am sărbătorit și Ziua Națională a României, am avut o persoană cu dizabilități care a făcut o creație extraordinară pe care o avem la centru, cu harta României, cu operele lui Brâncuș, o creație specială, și în acest centru ei într-un fel vin, socializează, se regăsesc prin consilierea și prin activitățile pe care le facem. Iar bineînțeles, astăzi am încercat să marcăm această zi ca, nu neapărat ca o sărbătoare, pentru că dizabilitatea e o problemă, e o confruntare până la urmă și cu fragilitatea vieții, dar într-un fel am vrut să arătăm că existăm. Și populația, așa cum spunea Adela, ar fi bine să știe că atunci când o persoană cu dizabilități e pe stradă, ar putea să-i care chiar cumpărăturile, iar ar putea să-i dea locul în mijlocul de transport în comun sau chiar să o ajute să traverseze strada. Mi-a plăcut acest mesaj și de fiecare dată membrii noștri vin cu alte creații care pe noi ne impresionează într-un mod profund. Câți beneficiari are centrul Cristian din Târgu Jiu? Avem 300 de beneficiari și numărul lor crește odată cu diseminarea informațiilor că acest centru există în comunitate, cu atât mai mult cu cât ei vin în fiecare zi. Avem aproximativ 40 de persoane zilnic care ne vizitează centrul. Mai mult de atât, avem centru deschis și sâmbăta pentru a veni în cursul săptămânii cu cât mai multe zile. Astăzi a fost chiar un moment special, nu mă așteptam nici eu să fie o așa aglomerație de persoane, și mai mult de atât, cineva dintre membrii noștri a avut și ideea să lansăm niște lampioane cu dorințele lor, și acum sunt și eu curios când o să mă întorc la centru să vedem ce dorințe și-au pus fiecare dintre ei, dorințe care se înalță spre să înțeleg că acțiunile sunt în curs de desfășurare, da. Și v-ați făcut timp să veniți în cadrul Mulțumesc mult să ne... pentru invitație, pentru că este important. Cu mare plăcere. O ultimă întrebare pentru dumneavoastră. Spuneți-vă, cu ce probleme se confruntă acești oameni? În primul rând, cu prejudecăți. Pentru că, așa cum discutăm de foarte multe ori între noi, există prejudecata omului de rând, dar există și prejudecata, de exemplu, angajatorului. Pentru că tot vorbim de integrarea persoanei cu dizabilități. Sunt multe persoane dintre noi, și astăzi s-a discutat acest lucru, care au studii universitare, care au master, dar din cauza aspectului sau a prejudecății că au un handicap fizic, angajatorii nu sunt foarte deschiși și trebuie să ne luptăm cu această barieră în principal. Am înțeles. Vă mulțumesc pentru aceste precizări și pentru prezența dumneavoastră în cadrul Jurnalului de Știri. Mergem mai departe. Anul acesta, Moș Nicolae vine mai devreme la centrul maternal din Târgu Jiu. Micuții de aici primesc joi dulciuri, fructe, jucării, haine și încălțăminte. Detalii după scurtă pauză. Am revenit în direct. Dascălii gorjeni sunt hotărâți să intre în grevă generală dacă guvernanții nu vor lua în seamă nemulțumirile lor. Profesorii sunt hotărâți să înghețe anul prin neîncheierea situației școlare. În același timp, profesorii nu vor mai participa la alegerile europarlamentare în comisii și nici nu își vor exercita votul. Cei mai mulți dascăli vor intra în grevă chiar dacă salariile vor fi afectate pe timpul grevei și nu vor beneficia de spor de vechime. Singurele beneficii vor fi asigurările de sănătate.
Deocamdată suntem în stadiu de a strânge semnăturile și de a vedea dacă colegii sunt de acord cu declanșarea grevei, după care vom stabili un grafic al acțiunilor de protest cu grevă. De avertisment, putem bloca anul școlar prin neîncheierea situațiilor școlare, putem ajunge la neparticiparea la alegerile europarlamentare, nici în comisiile de votare, nici măcar să-i votăm pe acești indivizi, dacă revendicările noastre nu vor fi rezolvate. S-au strâns suficiente semnături pentru a intra în grevă generală. 70% din dascălii gorjeni au fost de acord cu această formă de protest. Da, Federația Sindicatelor a lansat spre dezbatere un referendum privind declanșarea eventualității au declanșarea grevei generale. La ora actuală suntem în situația de a primi aceste tabele cu semnăturile cadrelor didactice. Astăzi, mâine, vom avea rezultatele finale. La ora actuală sunt, deci din rezultatele ce am primit până acum, în jur de 70% cred că se va face greva. Campania de strângere s-a încheiat pe 1 decembrie. Potrivit graficului, dascălii nu vor mai merge la catedră începând cu 11 decembrie. 10 unități de învățământ sunt în cele 8 sate din comuna Padeș. Chiar dacă pare greu de crezut, două dintre școli au câte 14 și 15 elevi și chiar dacă se descurcă greu din punct de vedere financiar, directorul Constantin Pora spune că nu este o soluție comasara lor în acest moment. Și primarul Mihai Troacă spune că le pune la dispoziție un microbus pentru transportul elevilor. Efectivele de elevi scad de la an la an, cele mai multe familii alegând să crească doar un copil sau doi, deoarece situația financiară nu este foarte bună. Cei mai mulți s-au mutat la oraș sau chiar au plecat la muncă în străinătate. Efectivele scad foarte mult pentru anul școlar următor și pot să vă dau și exemple. La școala primară Voieni vom avea în anul școlar 2014-2015 16 elevi, predare simultană, mai bine spus un învățător la 4 clase. La școala primară Apa Neagră, la fel, 15 elevi, un învățător, predare simultană la 4 clase. Este foarte greu să ne încadrăm în costul standard per elev, având în vedere că ce a apărut metodologia privind fundamentarea cifrei de școlarizare pentru anul următor. Trebuie să respectăm cu toții legislația în vigoare. Părinții nu sunt de acord cu comasarea școlilor, deoarece se gândesc la transportul copiilor. Părinții nu vor să comaseze aceste unități de învățământ. Este foarte greu când trebuie să desfințez o școală dintr-un sat. Din discuțiile purtate cu autoritățile locale, cu domnul primar, cu domnul viceprimar, dumnealor nu sunt de acord cu comasarea unităților de învățământ, deși, așa cum am spus, în viitor va trebui să luăm această măsură să comasăm unitățile de învățământ, având în vedere că avem microbuz la nivel de localitate. Nici primarul Mihai Troacă nu vede cu ochi buni învățământul simultan, deoarece într-o sală de clasă învață toți cei 14 elevi. Întâmpinăm niște greutăți, aș putea spune, la nivel local, datorită faptului că efectivele sunt în scădere de elevi. Eu înțeleg situația pentru că sunt greutăți, populația este în scădere. Noi suntem 6 frați și acum stau și mă uit că nimeni nu mai face mai mult de maxim 2 copii. Vreau să vă spun că efectivele sunt în scădere și am avut ședință cu părinții. Eu nu sunt de acord cu predarea simultană pentru că nu poate să predea un singur învățător și la clasa pregătitoare. Rămâne de văzut ce se va întâmpla în anul viitor școlar cu unitățile de învățământ care au 14-15 elevi. Vești bune pentru elevii care învață în școli în care tehnologia încă este un subiect necunoscut. Aproximativ 3.000 de școli vor fi conectate în următoarele 6 luni la internet. În județul Gorj, în special în mediul rural, nu există conexiune la internet. Proiectul a fost semnat astăzi la Ministerul Educației în prezența ministrului Remus Pricopie și a premierului Victor Ponta. Școlile în care va fi implementat acest proiect vor fi dotate și cu calculatoare performante. Dacă guvernanții se vor ține de cuvânt, până la finalul acestui an școlar, sute de elevi din județul Gorj vor avea acces la informații online chiar atunci când vor fi la școală. În județul Gorj există numeroase școli care nu au fost încă conectate la internet. Dacă în Târgu Jiu
găsim copii care au internet pe telefoanele mobile. În mediul rural sunt foarte rari copiii care au acasă, familiile care își permit să aibă internet acasă. Așa că prin acest program, și ce mă bucură e faptul că există o perioadă de 6 luni de implementare a proiectului respectiv, toate școlile din Gorj vor avea internet și nu numai că vor avea internet, dar acesta va fi plătit de către Ministerul Educației. Contractul semnat astăzi are o valoare de 120 de milioane de lei, nu este însă suficient pentru a conecta toate școlile din țară la internet. În România mai există 7.000 de unități de învățământ care nu sunt conectate la internet. Târgu Jiu a participat la o dezbatere privind aprobarea puzzle-ului Calea Eroilor. Ei au avut ocazia să afle informații importante despre cum va fi schimbată zona pentru ca ansamblul lui Constantin Brâncuș să fie acceptat în patrimoniul UNESCO. Evenimentul a avut loc în sala de conferințe a Centrului Magnolia. Timp de aproape 2 ore, cetățenilor le-au fost prezentate rezultatele cercetărilor făcute de arhitecții implicați în proiect. Am început, bineînțeles, cu planurile istorice, pentru că ceea ce trebuia să aflăm era care este rolul ansamblului Brâncuș în țesutul urban și în ce fel s-a dezvoltat orașul până la momentul Brâncuș 1937-38. Aici aveți câteva dintre planurile istorice, din păcate nu se văd foarte bine pentru că planșele sunt de dimensiuni foarte mari. Oamenii au putut solicita lămuriri. Dacă v-ați gândit să prevedem și culoare de circulație pentru bicicliști. Și să se facă o platformă de parcare pentru bicicliști, pentru că zona aceasta este foarte aglomerată de mașini. Documentația a fost întocmită de Universitatea de Arhitectură și Urbanism Ion Mincu București, Centrul de Cercetare, Proiectare, Expertiză și Consulting și va putea fi consultată la sediul Primăriei Municipiului Târgu Jiu, Serviciul Urbanism. Propunerile sau sugestiile se pot depune în scris la Registratura Primăriei Municipiului Târgu Jiu în următoarele 10 zile. Regizorul și actorul Sergiu Nicolaescu va avea un bust în municipiul Târgu Jiu. Oficial, bustul va fi dezvăluit vineri pe 6 decembrie, atunci când se împlinește un an de la inaugurarea cinematografului Sergiu Nicolaescu și va fi amplasat în apropierea acestuia pe Bulevardul Victoriei. Dezvelirea oficială a bustului lui Sergiu Nicolaescu va avea loc vineri pe 6 decembrie, atunci când se împlinește fix un an de când regizorul și actorul a venit la Târgu Jiu pentru a inaugura cinematograful care urma să-i poarte numele. Tot atunci este așteptat să vină din nou la Târgu Jiu și premierul Victor Ponta. Vă reamintesc, Ponta a venit la Târgu Jiu pe 1 decembrie, atunci când alături de primarul municipiului Târgu Jiu, Florin Cârciumaru, a aprins iluminatul festiv. Sumele necesare pentru această lucrare au fost suportate de Uniunea Autorilor și Realizatorilor de Film, iar soclul din fondurile Primăriei Târgu Jiu. Reprezentanții administrației locale susțin că la eveniment sunt așteptați mai mulți prieteni ai lui Sergiu Nicolaescu, dar și soția regizorului. De asemenea, în măsura în care îi va permite programul, este așteptat și Victor Ponta. Ne-a bucurat acest lucru, faptul că au hotărât ca pe data de 6 să fie prezenți aici, vor veni împreună și, bineînțeles, împreună cu aceștia va fi și fosta soție a lui Sergiu Nicolaescu, Dana Nicolaescu, care și-a exprimat dorința să participe la dezvelirea bustului Sergiu Nicolaescu. Noi sperăm să vină și domnul prim-ministru în funcție de program, nu știm absolut nimic în acest moment. Bustul a fost realizat din bronz de sculptorul craiovean Rodin Gheorghiță. Tot el este cel care a făcut un bust și poetului Adrian Păunescu. Direcția de Sănătate Publică Gorj nu mai are lapte praf. De luna trecută s-au făcut demersuri pentru refacerea stocului, însă până în prezent dozele solicitate nu au ajuns în județul nostru. Astfel, beneficiarii lunii noiembrie au rămas fără laptele praf, ce li se cuvine conform legii. După ce s-au distribuit dozele lunii octombrie, stocul de lapte praf a fost epuizat. S-au făcut demersuri și acum se așteaptă laptele de la Ministerul Sănătății. Da, nu am mai avut lapte praf pentru luna noiembrie. Noi am epuizat stocul distribuind laptele în luna octombrie. Am făcut solicitarea către Ministerul Sănătății pentru suplimentarea bugetului la acest program de sănătate. Încă nu am primit fondurile necesare pentru a putea să achiziționăm acest lapte praf. Noi nu putem cumpăra acest lapte praf din veniturile noastre. Sunt fonduri care vin pe acest program de sănătate.
ajutăm în continuare să primim acești bani pentru a putea să-l cumpărăm pentru luna decembrie. În momentul în care noi vom primi banii, achiziția se va face foarte repede și, bineînțeles, și distribuția la fel de repede, pentru că primăriile sunt și ele interesate să ridice laptele praf. Deocamdată nu se știe când va ajunge laptele în județul nostru. Beneficiarii diferă de la lună la lună, ei pot să fie mai mult sau mai puțin față de lunile anterioare și asta nu putem ști decât în momentul în care se centralizează situația pe lună, în momentul în care avem laptele praf. Prescrierea laptelui praf se face gratuit pe rețetă de către medicul de familie. Fiecare bebeluș primește câte 8 cutii pe lună. Anul acesta Moș Nicolae vine mai devreme la centrul maternal din Târgu Jiu. Micuții de aici primesc joi dulciuri, fructe, jucării, haine și încălțăminte. Moșul nu i-a uitat pe cei din centrul maternal, copiii ce nu simt căldura unui cămin în preajma sărbătorilor de iarnă, ci doar compasiunea și grija asistentelor și cadrelor specializate din instituție. Tradiția spune că de Moș Nicolae toți copiii cu minți trebuie să primească daruri pe măsura dorințelor lor. Și chiar dacă nu au fost cu minți, uneori moșul mai uită și lasă în fiecare cizmuliță câte un semn că a trecut pe acolo. Va trece și anul acesta pe la copiii din cadrul centrului maternal. Da, în luna decembrie, așa cum este denumită luna cadourilor, noi am așteptat și așteptăm în continuare oameni de bine care să vină să aducă cadouri tuturor beneficiarilor de servicii sociale. De fapt, au și început să vină, chiar ieri au venit cei de la Petrol și ne-au adus cadouri pentru toți copiii din centru de zi și mamele din centru maternal, cadouri destul de consistente, cu dulciuri, cu sucuri, cu fructe, în așa fel încât au creat o mare bucurie în inimile acestor beneficiari de servicii sociale. Moșul vine mai devreme la micuții care au fost la magazine să vadă ce le poate cumpăra acesta. În perioada următoare vreau să spun că și noi, ca instituție publică, vom oferi articole de îmbrăcăminte și încălțăminte tuturor beneficiarilor, tuturor copiilor și mamelor, în cuantumul stabilit de lege pentru cheltuielile de echipament. Am mers cu toți beneficiarii noștri la o firmă din municipiul Târgu Jiu, care a practicat prețurile cele mai mici și a ales fiecare ceea ce și-a dorit, că nu vrem să le cumpărăm noi niște articole de îmbrăcăminte, așa cum credem noi că este bine, și vrem ca ei să-și aleagă ceea ce le place și ceea ce se potrivește pe mărimea lor. Și cred că cel târziu, joi, de înainte cu o zi de Sfântul Nicolae, să oferim aceste articole. În această perioadă sunt 9 mame cu 11 copii în centrul maternal și 30 de elevi la centrul de zi. În centrul maternal avem 9 mame cu 11 copii și 30 de copii în centrul de zi. Cu toții au început să primească cadouri și vor primi și în continuare și sunt convins că și în acest an, ca și anul trecut, numărul oamenilor de bine va fi în creștere și vor veni alături de beneficiarii noștri de servicii sociale. Sunt binevenite și cadourile de la cei cu suflet luna aceasta, care vor să facă un gest frumos pentru cei care au fost cu minți și merită să primească ceva în ghetuțe. La Dragotești a devenit deja o tradiție ca în prima săptămână din luna decembrie să fie organizat festivalul folcloric Nicolae Vlad, care anul acesta a ajuns la cea de-a 7-a ediție. Organizatorii și-ar dori ca pe viitor acest festival să devină unul național, pentru că acum participă numai concurenți din Gorj. Evenimentul va fi organizat anul acesta pe data de 8 decembrie la ora 12 la Căminul Cultural din Dragotești, al cărui director a fost în urmă cu ani de zile Nicolae Vlad. La acest festival folcloric participă aproximativ 30 de soliști vocali și instrumentiști care vor fi acompaniați de ansamblul Maria Lătărețu din cadrul Școlii Populare de Artă din Târgu Jiu. De amploare aș putea să vorbesc despre Sfântul Nicolae, care avem o manifestare culturală mult mai amplificată. La Căminul Cultural, prin intermediul dumneavoastră, pot să fac și invitație la toți cetățenii care vrea să participe. E vorba de Nicolae Vlad, e a 7-a ediție. Foarte, foarte mulți din județul Gorj care le place să cânte și au ca instrumentist sau ca vocalist, se poate înscrie, cred că înscrierile se fac și la nivel de localitate, la Căminul Cultural. Participă tineri din tot județul și deja a devenit o tradiție la Dragotești. Premiile vor consta în diplome și diferite sume de bani, iar marele câștigător va primi trofeul festivalului. Marele regret al primarului Viri Pasăre este că din 700 de copii de la nivelul comunei mai sunt 300. Vă invităm și pe dumneavoastră să fiți alături de noi la 7-a ediție. Va fi un spectacol pe 6 decembrie.
Noi, la nivel de localitate, nu mai avem decât în jurul la 300 de copii. E un regret așa din partea noastră că în 2004, când am câștigat alegerile, am venit undeva unde aveam 700 de copii la nivel de localitate. În organizarea acestui festival s-a implicat foarte mult și medicul Doru Fometescu, care este ginerele celui care a dat numele acestui festival, dar și primăria comunei Dragotești, care va aloca suma de 3.000 de lei de la bugetul local. În continuare vă invit să urmăriți alte știri pe scurt. Partidul Național Liberal Gorj are un nou purtător de cuvânt. Este vorba despre liberalul Victor Banța, consilier județean și fost prefect de Gorj. Numirea acestuia a fost făcută vineri în biroul politic al Parlamentului, funcția actuală a acestuia având-o anterior Virgil Drăgușin, actual subprefect. Victor Banța conduce departamentul de strategii politice și comunicare al PNL Gorj după ce liderul partidului Dian Popescu a venit cu această propunere. Conducerea PNL Gorj îi cere în continuare demisia lui Gabriel George din Consiliul Local. Cum socialdemocrații nu renunță la postul rămas vacant, liberalii trebuie să găsească o soluție pentru ca Emilia Horhoianu să ajungă pe funcția de consilier, întrucât are susținerea deputatului PNL Lucia Varga. Președintele PNL Gorj, Dian Popescu, trebuie să împace și capra și varza și spune că va discuta cu George, pe care va trebui să-l convingă pentru binele partidului să își dea demisia. Gabriel George nici nu vrea să audă de această variantă și spune că pentru el acest subiect este închis. Conducerea partidului i-a cerut acestuia să renunțe la Consiliul Local pentru că există un protocol de onoare în partid care prevede ca un membru să nu dețină două funcții, acesta fiind și director la Minprest. Studenții gorjeni au ocazia să câștige un ban în vacanța de vară 2014. În perioada imediat următoare se va da startul selecției pentru tinerii aflați pe băncile facultăților care vor să muncească în Germania. Selecția se va face prin intermediul AGOFM la sediul instituției din municipiul București. Interviurile vor avea loc în perioada 18 ianuarie 14 februarie 2014. Printre documentele care trebuie atașate la dosarul de înscriere va trebui să se afle și o recomandare de la un profesor. Studenții interesați de această oportunitate trebuie să știe că angajatorii nemți vor tineri care să cunoască limba germană. A sosit momentul știrilor din sport. Colega mea Diana a pregătit noi informații. Bună seara, Diana, ce noutăți ai? Bună seara, Alexandra. Nu suntem respectați. Cine spune asta, aflăm după generic. Bun găsit la sport! După partida de la Brașov, antrenorul Pandurilor s-a arătat nemulțumit de programările pentru gruparea gorjană. Posta îi spune că oricine își bate joc de echipa sa, iar calitatea jocului se pierde pentru că acest program aglomerat îi obosește jucătorii. Supărat și pe arbitru, dar și pe programări, antrenorul gorjenilor a mărturisit că s-a acumulat multă oboseală în lotul Pandurilor. Vicecampioana României se antrenează pe trei fronturi, Liga 1, Europa League și Cupa României. Până la finalul anului, elevii lui Pustai mai au 5 meciuri de disputat, iar lotul gorjenilor are probleme. Anton a fost eliminat în partida cu Corona și nu va juca în cupă împotriva Dinamo București. Nu suntem respectați, spune indignat antrenorul gorjenilor. Unii vor să se joace, putem juca și de Crăciun, calitatea se pierde. Sau își fac planul, da, jucăm acum, îi prindem acum pe Panduri că-s decima. Corect, e un risc pe care ni l-am asumat, dar eu zic că poate că ar trebui să fim și noi întrebați că și noi am făcut ceva. E greu și cel mai tare te doare când nu ești respectat, pentru că noi, eu așa zic, că nu suntem respectați când se face în felul ăsta. Următorul meci al gorjenilor va fi în Cupa României cu Dinamo pe 4 decembrie și tot săptămâna viitoare se vor confrunta și cu Ucluj pe teren propriu. Pustai e supărat foc din cauza programului foarte aglomerat al Pandurilor. Am jucat duminică cu Steaua, am plecat marți la Craiova, am zburat miercuri dimineață, am jucat joi noaptea, am venit, am ajuns vineri la ora 5 la Sibiu la hotel, plecăm la București, jucăm miercuri cu Dinamo, iar noaptea dormim în București, plecăm, jucăm duminică cu Cluj. După care marți plecăm la Cluj, jucăm cu Pacoș, după care plecăm de la Cluj, noaptea dormim prin Cluj, vineri venim spre Brașov că jucăm cu FC Brașov, dacă se mai joacă, după care mai plecăm și mai jucăm o intermediară cumva cu Petrolul la noi acasă. În acest moment 7 jucători sunt în infirmerie după ce au cedat fizic. Matuleviciu, Spredescu, Rubio, Erico, Di Stefano, Paulinho și Ungurușan sunt accidentați, iar Paul Anton este suspendat. Oficialii de la Gaz Metan Mediaș sunt supărați foc pe Pandurii Târgu Jiu. Președintele clubului de fotbal din Mediaș are întârzieri la plata salariilor către jucători și pune această problemă pe datoria restantă a echipei gorjene. Pandurii au de achitat 125.000 de euro pentru Eric și Brevald.
Jucătorii de la Gazmetan Mediaș nu și-au mai primit salariile de 4 luni, iar astăzi președintele clubului a ieșit cu declarații conform cărora această problemă a apărut din cauza faptului că Pandurii Târgu Jiu nu și-a achitat datoria pe care o avea către clubul medieșan în urma transferurilor lui Eric și Nicandro. Ioan Horoba spune că această datorie este motivul pentru care au rămas restanți și ei față de jucătorii. Cu acești bani, cei de la Gazmetan spun că ar fi putut plăti salariile pe 2 luni ale jucătorilor. Președintele executiv al Pandurilor îi liniștește pe medieșeni și dă asigurări că această restanță va fi achitată în câteva zile. Cei de la Gazmetan Mediaș vă acuză că nu le-ați plătit datoria pentru Eric și Brev, spun că nu și-au plătit jucătorii din cauza asta. Nu știu dacă suma pe care clubul nostru datorează clubului Gazmetan Mediaș acoperă toate restanțele lor, dar pe noi nu ne interesează, este problema deci nu. Adevăr, noi avem o restanță în transferul jucătorilor Nicandro Brev și Eric de Oliveira, o sumă cu TVA inclus 125.000 de euro. Foarte scurt timp, în zilele următoare, o să achităm și acea restanță pe care o avem față de clubul Gazmetan. Contul Pandurilor s-a rotunjit după participarea în Europa League. Prima lor aventură europeană s-a dovedit a fi fructuoasă. Gorjenii au primit deja 1,2 milioane de euro și mai așteaptă încă 1,5 milioane, la care adăugăm drepturile de televizare, aproximativ 3 milioane de euro. Astăzi s-au pus în vânzare bilete pentru duelul Dinamo Pandurii din sferturile Cupei României. Prețul biletelor pornește de la 5 lei și ajunge la 30 de lei la tribuna VIP. Această confruntare este meciul vedetă din sferturi, iar Pandurii au o misiune grea în deplasare. Pandurii Târgu Jiu înfruntă mâine 4 decembrie Câinii în sferturile Cupei. Dacă vor să meargă în finală, gorjenii trebuie să elimine pe elevii lui Stoican din competiție. Astăzi, Dinamo București a deschis casele de bilete și au pus în vânzare tichete pentru această partidă de pe stadionul Ștefan cel Mare. Cel mai ieftin bilet este la peluze și costă 5 lei, dar tribuna a doua prețul unui bilet este de 10 lei. La tribuna 1 costă 15 lei, iar la tribuna 0 20 de lei. Cel mai scump bilet costă 30 de lei la tribuna VIP. Casele de bilete vor fi deschise până înainte de începerea meciului. Duelul Dinamo Pandurii va începe la ora 21:30 și va fi transmis în direct de Pro TV. Acestea au fost informațiile din sport. Jurnalul Gorj TV continuă cu Alexandra Petrița. Mulțumim, Diana. Vreme rece în continuare. Detalii în rubrica Meteo. Pe final vă invit să ne înveselim. Primii pași nu sunt importanți nu doar pentru copii, ci și pentru animale. Ca și în cazul oamenilor, adulții le vin în ajutor celor mici. Urmăriți în continuare cum un cățeluș este învățat să coboare scările din casa stăpânului. Oh my god, I might cry. Atât pentru astăzi, rămâneți în continuare alături de Gorj TV. Imediat după jurnal urmează editorialul Pirula cu clasură de cianură, realizat de Ovidiu Popescu. Vă doresc o seară frumoasă, numai bine!